Sunt zile în care nu ne grăbim nicăieri și vrem doar să ne simțim bine în pielea noastră, așa că ne-am gândit să vă dăm câteva sugestii de petrecerea timpului care s-ar putea să vă placă. Despre încredere, grijă de sine și momente savurate pe îndelete vorbim chiar acum la Trucuri de Bine. Bun venit la Trucuri de Bine! Astăzi vorbim despre cum îți poți face viața mai ușoară, fără eforturi mari. De la obiceiuri de îngrijire, la încredere și până la un mic hack pentru dimineți mai relaxate. Idei simple, dar care îți schimbă starea. Ce truc rapid putem să folosim ca să scăpăm de emoții înainte să începem să vorbim în fața mulții? Cel mai eficient exercițiu pe care putem să-l facem este unul de respirație, care automat ne controlează deranjul chimic pe care îl simțim în corp. Și știința ne arată astăzi că putem să folosim tehnica, îi spun eu, suspin. Presupune să tragi 2 guri de aer, prima dată una mai mare și apoi cu puterea pe care ți-o mai dă corpul, mai furi încă o gură de aer și magia se petrece pe expir. Expirul trebuie să fie cât de lung se poate. Protocolul spune că ar trebui să repetăm de 10 ori. Din propria mea experiență, după a 4-a, 5-a repetare, deja simt în corp cum sunt mult mai liniștită. Trebuie să accesăm aerul din burtă, unde este diafragma. Încercăm să umflăm balonul ăsta dintr-o singură suflare, dintr-un singur expir. Și atunci automat vom simți cum practic extragem aerul de aici. Și exercițiul este super simplu. Această vuvuzea, o jucărie, o să încercăm să suflăm cu mai puțină putere, suficient cât să se întindă, și apoi să suflăm cu foarte mare zgârcenie, în așa fel încât să ținem vuvuzeaua întinsă cât de mult se poate. Pur și simplu cu un pahar și un pai, ideal să aibă gura cât mai mare, și tot ce trebuie să facem este să suflăm vocala U, dar să o și verbalizăm, în apă. Paiul se bagă cam 2 degete sub nivelul apei și încercăm să ținem vocala U pe aceeași linie. Mâinile trebuie să le lăsăm să vorbească odată cu noi, nu neapărat în această poziție, care s-ar putea să fie inconfortabilă pentru mulți, ci pur și simplu ținem o mână peste cealaltă și ar trebui să fie în jurul abdomenului. Cum scăpăm de acele ăuri din discurs sau cuvinte repetitive, gen, deci? Trebuie să conștientizăm ce ticuri verbale avem. Și nu putem să facem asta decât dacă ne înregistrăm și ne ascultăm, ca să le eliminăm în momentul în care simțim că vine ăul, pentru că noi știm că nu ne vine cuvântul, nu ne vine ideea. Trebuie să gândim cu gura închisă. Cea mai eficientă metodă ca să controlăm lapsusul și să depășim elegant situația asta este să punem întrebări. Să punem întrebări publicului. Le poți pune fie întrebări închise cu răspuns da, nu, alb-negru, doar ca să testezi sala și să speri că în timpul ăsta îți vin ideile înapoi, și dacă simți că nu s-a întâmplat asta, poți să vii cu o întrebare deschisă și să iei 1, 2, 3 răspunsuri din sală și pe măsură ce oamenii răspund, tu te poți inspira din ce spun ei și să continui de acolo conversația. Ca să captăm instant atenția, este să spunem o poveste. Și nu întâmplător, ci pentru că povestea este neuroștiință pură, este singura tehnică pe care putem să o folosim care ne conectează cu publicul. Povestea creează emoție, emoția ne conectează cu ceilalți. Încrederea începe din felul în care vorbești, dar continuă în fiecare detaliu. Hai să vedem cum îți faci unghiile acasă, simplu și rapid. Ce ar trebui să avem în kitul nostru de făcut unghii acasă, ca să nu investim o avere la început? Mi-am luat un kit care avea deja baza, adică avea o bază, o culoare și un top. Okay. Asta este basic.
Și mai departe, fiecare ce are nevoie acasă, o forfecuță, o unghieră, pile, niște instrumente din asta de curățat, freză în cazul în care știți să o folosiți. Lampa este cel mai important accesoriu când vine vorba de manicură și îți spun și de ce, pentru că de-a lungul timpului am încercat mai multe tipuri de lămpi, iar o lampă cu mai mulți vați, cu o putere mai mare, clar îți dă și o uscare mai rapidă și mai puternică. Cât ai investit la început în acest kit? Nu foarte mult, aș putea spune că undeva la 2 manicuri, deci cam 400 de lei. Am investit de-a lungul timpului în foarte multe oje colorate, foarte multe oje colorate, pe care nu le-am folosit, bineînțeles. Le-am adunat și acolo au rămas, pentru că m-am reprofilat. Prefer ojele astea așa, care sunt 3 în 1, țin și loc de bază și loc de culoare, sunt și colorate și e mult mai rapid. Care e greșeala pe care trebuie să o evite fetele care vor să se apuce să-și facă unghiile acasă? Trebuie să investești în produse bune, adică nu de pe site-uri obscure. Care este primul pas? Păi, având în vedere că avem deja unghiile făcute, este clar că această ojă trebuie să dispară. Și atunci, eu neavând și nefolosind o freză, folie de aluminiu, am acele dischete demachiante, le tai efectiv în bucățele, le îmbib în acetonă și îmi învelesc degetele în folia de aluminiu. Aștept cât este necesar să curăț oja și eu m-am uitat la tutoriale pe YouTube. Și acolo găsești pas cu pas tot ce trebuie să faci. În cazul în care îți dorești să fii și mai rapid decât mine, există oja 3 în 1, nu mai folosești bază, nu mai folosești finish și atunci dai oja și o bagi la lampă și ai plecat acasă. Ai plecat, nu dai treabă. De câte ori ți s-a întâmplat să te trezești târziu în weekend și să ratezi micul dejun? Ei bine, dacă și tu ești genul care nu aude alarma, am un truc pentru tine. Brunch. Se pot bucura de acest brunch începând de la ora 11 până la ora 17 în fiecare sâmbătă. Cum de-ați ales un interval atât de lung? E pentru cei care nu prea se trezesc de vreme în weekend? Eu sunt o foarte mare iubitoare de brunch, dar totodată și o iubitoare a somnului, să spun așa. Și am încercat cumva să împăcăm mai toate ariile și mai toate tipologiile de clienți. Dacă tot se obișnuiește meniul sezonier sau meniul pe produse locale, am spus să aducem și noi asta, să implementăm puțin în conceptul nostru de brunch. La noi nu vei găsi aceleași preparate de la brunch la brunch. În cadrul brunchului găsesc de la preparate reci la preparate calde, avem stație specială pentru deserturi, avem stație specială pentru pâine și punctul nostru de rezistență este Carving Station-ul, o stație dedicată doar caturilor premium de carne. Avem o vrăbioară de vită de Uruguay, Black Angus, avem un Wagyu Chaka Roll de Australia și un button steak. Pentru o persoană adultă este de 250 de ron, care include tot ceea ce avem pe partea de food, dar totodată și partea de beverage. E mai avantajos să vii la un astfel de brunch, poate, decât să-ți comanzi la cart, chiar dacă 250 de lei, poate pentru unii pare o sumă măricică, dar dacă tragi linie la final e mai convenabil așa. Din punctul meu de vedere este mult mai convenabil. Ai 250 de ron la dispoziție în care poți mânca ceea ce vrei tu, poți avea parte de altfel de experiență, să spun așa. Nu ai clasica farfurie care îți vine la masă și te bucuri doar de ea. Și poți încerca mult mai multe combinații. De ce nu? Poate să faci și un preparat preferat, să spun așa, și pe care să-l vânezi în cadrul brunchurilor noastre. Cumva preparatele pe care le găsim la bufet pot fi asociate și cu preparate de mic dejun, dar și cu preparate de prânz. Cumva să zicem că e cumva un mix între cele două. Este un mix între cele două, oricum brunchul cam asta înseamnă micul dejun și prânz, e undeva la mijloc. Avem pe masă shakshuka, care este pe partea de brunch cu ouă, dar avem și, de exemplu, pollo parmigiana, care nu prea este considerat de mic dejun, mai mult de prânz. Eu sunt Madalina Bichir și te aștept săptămâna viitoare la Trucuri de Bine. Până atunci, ai grijă de tine, pentru că meriți!